Salutare fraților și bine v-am regăsit la primul meu video de Brawl Stars. Numele meu este Ryan, sunt alături de prietenul meu David. Salut! Și după cum vedeți am 8997 de cupe, cărțile mele sunt astea, Leon de rang 25, da, și astea am 27 de cărți și da, hai să începem. Am zis Brawl, Bă, dar mi-e place mult Brawl, ok, hai, dată. Stați acum să vedeți, dau aici un... Eu mă bag aici un Barley. În jocul Barley eu câștig, în jocul Penny... Nu mor. Bă, dar nu-i supăr pe ăștia care cheamă Crow. Aveți Crow, nu mai chemați Crow. Ok, mi-am pus și eu scutul din greșeală, dar am murit. Și eu am murit. Dar nu că dai numai că l-au rupt tot. Da, o Cu bomba aia. Vrei să dați un troll? Oh, ce? Am vrut să dau un mic troll. Nu știu dacă... Te dai numai că la cred că dă la... Are 15.000 de cupe pe Crow. Și eu pe Crow. O, am sărit și eu. O dat David gol. De-aia mă cheamă Denis, pentru că am făcut un schimb de un cont. Da, și... Și băiatul și-a schimbat numele de 2 ori. Ok. Cred că o să-l bat pe Carl. Da, îi mai dădeam una și murea. Da, a murit. Așa, și acum gol. Mamă, deci ne rup și pe amândoi, dau și da gol. Hai să deschidem un chest. Ar fi fain să-mi pice ceva pe video. Da. Ok. Hai că deschid și eu un chest. Da, deci am vrut să vă... Am uitat să vă arăt cărțile care îmi lipsesc. Mai trebuie pe am, nu știu, bănuiesc că o să-mi vină în curând. Astea. Băieți, se vede pe video, am 666 bani. Și da, de pe shop am luat gadgetul lui Crow. Uitați asta. Ce-am pus eu? Ia mai aici. Ok, da, tu iară. Nu cred. Nu cred. Ai, G. Abia aștept să se termine sezonul să fac gen să-mi dea star points-uri, nu să fac. Să terminăm cu bine meciul ăsta. Da. Sperăm. Un pic. Sperăm să terminăm cu bine meciul. Da. Pică un pic, cam. Pică netul. Eu am crezut că ești tu singur, că ziceam gol. Dar uite-te, bă, și vedeți că e Shelly maxată. Da, bine, l-am omorât eu pe mort. Și pe Brock ăsta nu știu dacă îl mai omor, dar... Bine că putem fugi și eu îl pot să... Îl văd. Da, uite-te la Maxa la ce face. Adică da. Îți bate jos. Noi muncim din greu pe mergi. Și el ce... Na, uite. Shelly, vezi? Am bătut-o. Da, și am bătut. Acolo n-ai cum să treci atâta, zic. Dave, ar mai ajuta un pic Max să lași avea cum să trec. Dăm viteză, Max, dăm viteză. N-a niciun pic de viteză în mine. Vreau să dai trickshot. Bă, era... Au, ce am crezut că e în tricou. Da, nu, că ăla nu mai are șanse să dea. Pentru că acum îl bat eu. Nu e gol. Mama. Vezi că Brock ăla... Poți să dai aici dacă e în caz de ăla, știi, și... Nu bat eu pe Shelly, ok. Pe Brock ăla ar trebui să sar. Sar un pic pe loc. Sau pe, nu știu. Pe ăsta ar trebui, sau nu. Mamă. Sar pe... Oh, gata, GG. Gata. Brock, mor. Da, vine Shelly. Fix mie. Da, iară să spawn. Da, uite-te, mă. Are și el șocul. Da? Da. Dați încet. Am una, mi-a dat Brock. Da, nu. Ai avut viață puțină înseamnă că Da. Am omorât eu pe Shelly. Mamă, trebuie să scăpăm cumva de ăștia. Îi atacăm cam dur, Opa,
Hopa, acum ai dat gol. Sper. Da. Oh, nu-mi zic că mi-am dat ultimata. Da, ba. Ba. Ce așa nu Ce contează, băieți? Am câștigat meciul. Am crezut că dă gol acolo când s-a dat ultimata. Da, nu știu, avea șanse, sincer. Ok. Ba nu, că mai avea vreo, nu știu câte secunde. Play sau... A, nu, am vrut să dau play again. Apropo, nu știu dacă voi ați prins să înscrieți, am prins aici mai jos. Underdog, dacă ați prins. I-am prins în jur de vreo 4 sau 5. Și eu am prins de vreo 5 ori, dar nu mă duc în jos. Ok, Apropo, dacă... nu eu șeful, că vă puteam arăta câte puncte am pe PowerPlay. Vă pot să... Nu, n-am pe cine, n-am maxat. Iară pică netul. Ăla și-o lua skin-ul. Ăștia acum își ia skin-ul ăla, dar nu-i cine știe ce skin. Doar atât că... Dar mie mi-e ciudă că n-am gemuri. Da, pe mine m-a omorât Max ăla. Da, păi frate. Deci ăsta cred că e Francis. Cred că e gol. A pierdut. Păi mi-am dat seama, deci avem 2 aruncători. Dar bine, nu zic că Barley de asta. Mamă, cu perfect odată la. Mamă, am încercat și o schemă. Bă, dar nu. Nu se poate. Nu. Da, m-am băgat la importă. Nu-mi zic că Leon ne dă gol. Nu. Eu folosesc gadgetul mai bine decât ca să iau gol. Bine, am mai pierdut multe meciuri, că îți dai seama că nu numai câștigi. Că nimeni nu există. Au direct pe el am Nu știu sărit. dacă există un care numai câștigă. Nu crede, aveam... Da, e gol. Ai gol, că am crezut că more. Ăla. Dacă mureai... Nu știu ce să... Dădeam rage. Da. Nu știu dacă se aude cum a fost pe telefon. Sper că nu... Mamă. Michael. Mamă. Fă ceva acolo. Dai numai. Au făcut. Da, a venit Max, ok, m-am dus cu Hai că m-am dus cu gadgetul pe el. Da, Leon vine ăla. Numai pe mine, deci cred că tot meciul cu invizibilitatea lui tot pe mine. Bă, deci ai văzut cât de șmecher, da, Leon și l-a tras pe ăla. Deci o jucată super bine. În faza asta o jucată super bine. Nu mai joc cu Barley. Și-a jocul cu Pen. Am pus cu Pen pe Brawl. Am pus cu Pen pe Brawl. Da, ce are? Nu, că e bine. Da, bine, mă vede Taraia. Deci nu mă vede de nicăieri. Cam are lag videoclipul ăsta, o să aibă lag. Sincer. Da, îmi pare rău, n-am ce să fac. N-am ce să fac, o să încerc celălalt video pe care o să-l postez de Brawl Stars să fie un pic mai clar, adică gen să meargă mai bine. Dacă știți la ce mă refer. Deci dacă îmi dau, iar... Stai, unde-i Tara? Nu știu. Aici. E acolo în uș. Uite acolo, în uș. Mamă, ce mi-o dat-o. Mă, nu cred. Jessia în loc să e... Mamă, cât de prost a nici n-am fost. văzut că dau gol. Nici n-am văzut că dau gol. Ok. Nu știu. Baby Max, Mamă. E de și la noi Gini de nouă.
Sigur? Știu după viață. Atunci da. Are 5.000 ca Shelly. Vai de viața mea, Bibi aia, bă. Trebuie neapărat să le dau roza au creat bușuri. Trebuie neapărat să-mi încarcă ultimul, da. Doi maxați. Deci, nu știu ce să... Da, și Shelly aia sudei și o să spargă ce ți-am zis. Mă, ce să reziști. Îmi ziceți-mi voi dacă e corect să dai de 2 maxați. De mai unul te mai zic ceva. Bă, mi-am dat ultimul gadget, am crezut. Dar de unul mai zic ceva. Mamă, dar cine o dă Bibi aia? Gina la... Eu, bro. Noroc are gadgetul, dar... Ce face și cu gadgetul? Că... Nu, frate, nu face. E aici roza? Bă. Ce să-i faci? N-am nicio șansă. Nu cred, deci nu cred că intra. Deci nu, bă, uite-te, bă, de... Uai, Shelly, mami lui, de Shelly. Deci e prea OP și e primul brawler care ți-l dă și gratis. E așa de OP. Zici că e Leon, stilul Shelly. Hai că am sărit și un toți 3. Da. Ok. Băieți, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să dați un like, subscribe și un share. Pa, pa!